Salutare lume! În primul rând țin să vă mulțumesc tuturor pentru vizionările la videoclipul anterior, pentru abonări, pentru like-uri, comentarii și așa mai departe. Din nou la partida de pescuit, am zis dacă data trecută a funcționat aici pe acumularea sub placul de Barcău și am prins caras la râmă roșie de gunoi, râma californiană, foarte bine, am zis să mai încerc încă o partidă, după care pe parcursul partidei o să vă spun unde vor fi următoarele partide, unde vor avea loc. Așa că rămâneți ca să aflați totul despre ce va urma săptămâna viitoare. Pe scurt și foarte rapid, același bufet suedez, o nadă de alune tigrate cu TTX, râme roșii californiene și râme roșii canadiene. O să vă explic pe parcursul partidei, așa că rămâneți împreună cu mine. Câteva detalii despre diferența dintre ele. Și aici pop-up-uri, waftersuri, toate cele și bineînțeles la bază, acolo unde țin eu lucrurile lângă mașină, cârlige cu spin pentru pop-up, așa. Am și vermuși aici, dacă o să fiu nevoit. Deci o să încep cu râmă roșie de California, de gunoi, deci de acum înainte să le spun așa, californiene și canadiene, pentru că este o diferență. O să aflați mai târziu. Și de ce le place mai mult râma californiană. Deci dacă nu o să funcționeze cu râmele, bineînțeles că o să trec la pop-up-uri și o să vedem. Cam asta ar fi. Echipamentul, același picker de 3 metri, un shadow picker de 3 metri de la Formax, un coșuleț de 20 de grame, un anti-tangle ca să nu se, unii știți, alții nu, asta este pentru ca să nu se, în timpul aruncării, să nu se răsucească, să nu se întoarcă firul, cârligul, să agațe în firul principal, un Excalibur de 8. Cu asta o să încep și acum trecem pe partea cealaltă. Rapid. Aici am două lansete de feeder. Am zis dacă tot pescuiesc la picker, am aici niște frumoși peștișori. Am pus deja pe cârlig. Îi vedeți. Tremură ei puțin, nu sunt supărați că i-am înțepat. Vreau să-i dau repede la apă ca să nu moară. Deci, vă doresc vizionare plăcută. O să încep cu, așa cum am spus, cu o râmă californiană. O agăț în primă fază în 2 puncte. Dar vedeți ce activitate are. Așa le-am trezit și data trecută interesul. Sper să funcționeze. Avem o pișcătură. Avem și primul pește, sper. Nu o să vă țin cu toate drillurile până când o să aduc eu peștele la mal. Acum da, dar la următoarele o să scurtez. După înțepare o să vă prezint doar aici la mal. Pentru că nu e plictisitor, dar dacă ar fi ceva pește mai așa să fie drill-ul drill, să sperăm că rămâne. Deci avem primul caras, frumos. Și dacă este primul caras din partea mea, deci primul caras pe râmă roșie, dacă este primul caras din partea mea, deja primește primul like. Urmați voi cu like-urile dacă credeți că merită. Deci chiar vreau să spun că o să încerc alte variante, dar mai așteptăm.
Da. Am spus că nu o să vă țin până când o să aduc peștele la mal, dar totuși dacă este un moment cheie să vă spun, în primă fază, deci n-am dat acele 5, 6, 8 coșulețe de nadă cum obișnuiam, dar la fiecare 10 minute verific râma și atunci golesc coșulețul și este același lucru, se formează patul de nadă. Din ce în ce mai frumos carașii, nu pot să țin bățul așa cum ar trebui mai ridicat pentru că este apa mică și s-ar putea să rămân fără pește. Am mai rămas eu. Vă mai prezint așa câte unul. Deci frumos, râma de gunoi. Cum am spus, nu plecați pentru că o să vă arat diferența între cele două râme, canadiana și californiana, și o să vedeți. Acum o să încerc să pun o râmă canadiană, dar prima dată o să vă prezint despre ce este vorba. Da, mai pe scurt. Deci aceasta este o râmă californiană, canadiană, iar aceasta este râma californiană. Dacă bine observați, și culoarea este alta. Asta este mult mai roșie, asta. Iar aceasta are niște dungi pe ea. Când o să o culegeți, o să o recunoașteți. Nu pot să focalizez nicicum. Deci diferența între ele este următoarea. Aceasta, canadiană, deci dacă o rup, uitați, dacă o rup, am rupt-o, nu conține acel lichid galben, urât mirositor, pe care îl conține aceasta californiană. Acum nu prea își dă drumul la lichid. Deci, ce rol are acel lichid? Are rolul de a se apăra. Deci, în momentul în care ea simte că este atacată, ea elimină un lichid. Acum se vede bine. Priviți. Sper că se vede acel lichid galben. Aici la mine pe deget se vede, uitați-l. Nu văd de soarele ăsta bine, iar cealaltă nu conține așa ceva. Și asta este diferența între cele două râme. Deci asta este californiana mult mai activă, are o altă culoare și are acel lichid galben despre care vă spuneam, care îl elimină atunci când simte pericole. Și de obicei acest lichid îl înnebunește pe caras. Am prins acei doi carași la râmă, văd că nu mai este nicio activitate și m-am gândit să le încerc pe toate pe rând. Deci urmează Techno Puffy cu 2 vermuși. Pun din start deja vermușii ca să îl agite puțin. Dacă nu, o să încerc pop-up-urile, waftersurile și în cele din urmă voi reveni iarăși la râmă roșie și eu voi sta să aștept. N-am ce face. Am revenit la râmă pentru că n-a vrut nici
Technopu Finish Pop-Up. Am revenit la râmă roșie și opa, e foarte agresiv, nu pare a fi caras. Ba da, caras e, dar e frumos, de aceea face ce face. Foarte frumos, nu frumos. Dacă primii doi n-au meritat un like de la voi, dați-i la acesta. Californiana și-a spus cuvântul. Am mai păcălit unul. Pe cele două cu care dau la biban. Nu o să schimb astăzi să pun râmă groasă, nici nu am. Și o să le las cu peștișori. Mai rar, dar frumoși. Dacă vă place ceea ce vedeți, cei care sunteți mai noi pe acest canal, nu ezitați să vă abonați. Este gratuit și puteți să vedeți, am playlist-uri frumoase, partide din trecut și, bineînțeles, partide care vor urma. Deci mai rar, dar frumoși. Super! Și partida este departe de final, așa că țineți aproape. Ce am observat, că dacă nu pun râmă proaspătă la fiecare lansare, nu pune botul. Deja chiar este încă activă cât de cât, dar nu cum ar trebui. Și dacă am procedat așa, deci am pus la fiecare lansare râmă proaspătă, văd că funcționează. Vă spuneam că o să urmeze alte partide. Următoarea partidă, următoarele două, poftim. Cât de superficial a fost agățat. Nu vi-l prezint așa murdar. Spuneam că următoarele două partide vor fi una pe râu, una pe lac, la Răpitor și pe lac, iar pe râu la Cioveni. Așa că dacă v-ați abonat sau cei care sunteți abonați, atingeți și clopoțelul de notificări ca să nu pierdeți partidele următoare. Frumoasă prezentarea. Sperăm că și peștele este frumos. Da, o pune rezistență aici la mal. Tot am impresia când îți mai frumoși că este clean sau altă specie, dar caras este. Deci, uitați ce frumos caras. Este cel mai frumos caras. Era timpul să mai vină ceva. A fost o mică pauză. S-a pornit și vântul. Haideți să-l vedem. Hai, ce rău bate soarele ăsta. Ce să vedeți voi? Cleanul. Deci până la urmă am prins clean. Nu pe peștișor. Vedeți cât este de... Să vi-l prezint, doar să-l spăl puțin. Să-l spăl poate
Are vreo 30. Deci tot am spus eu că pare a fi clean în zonă. Da. 30. La ăsta îi dați un like sau nu? M-am simțit nevoie să schimb pe pop-up pentru că la râmă nu mai funcționa. Și după câtva timp apare primul caras la pop-up de usturoi de 6 mm. Deci până la urmă nu vrea râmă, vrea pop-up. Dacă pop-up vrei, pop-up primești. Cel mai mic caras de astăzi. Dar este un caras. Ia să vedem un caras pe pop-up de 8. Sperăm să-l vedem. Deci la râmă am renunțat pentru că nu mai ai ciupituri și mănâncă râma ceva mărunt și am trecut la pop-up-uri. Ia să vedem. Cam face pe nervosul. Da. L-ați văzut, încă e aici la mal. Vrea să vină afară. Prindem și cu mâna. Haideți să vă arăt și peștii. Nu sunt chiar atât de mulți, dar sunt frumoși. Priviți. Carași frumoși. Și cleanul pe care o să-l și eliberez acum. Până mai are viață și suflu. Pentru că, așa cum am spus, este păcat reținut. Dacă nu i-ați dat un like când l-am prins, vă rog să-i dați un like acum la eliberare. Unde e apa mai limpede, să-l vedem cum pleacă. Du-te și fă-te mare. Deci cam asta a fost. Vă las niște ecrane de final. Unul în stânga, unul în dreapta ecranului vostru. Cu playlist-uri. Puteți să vedeți, să revedeți acele playlist-uri. Deci, frumoasă partida, frumoși carași. Am prins și pe râmă și pe pop-up-uri. Așadar, până data viitoare, pentru pescari fire întinse, pentru toată lumea, multă sănătate. Ne vedem în curând. Numai bine!